Ia uitați ceva frumos aici. Cum a bătut vântul, a spulberat zăpada. Dune, dune, ne urcăm pe ele, ne urcăm pe ele. Allora, ia să încercăm. Mamă, că rămânem aici. Fii atent, ce fain e! Wow! Dune! Suntem în dune! Dune de zăpadă, scuze. Ia să vedem, plecăm. Da, frumusețe. Wow, fii atent ce fain e aici. Mamă! Minunăție! Ia uitați! Mamă! Și mai le-am șters. Ce fain! X3! Ia uzi-o, mă! Patinează! Mamă, ce fain a făcut aici vântul și a adunat, a spulberat zăpada. Wow, wow, wow! Ce ne place, nu mai e șansă nu intrăm. Sperăm că... Da, frumos, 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 frumos! Excelent!